Salutare, eu sunt Alex și după cum vedeți facem Photoshop, da. M-am gândit să fac și un Photoshop, să vă arăt cum se face, dar mi s-a închis Bandicam-ul și am zis să nu mai fac chiar asta. Am zis hai să-l pornesc și să fie ce-o fi. Da, ups, după cum vedeți aici am început să desenez ceva. Sper că nu v-ați prins, nici n-aveți cum să vă prindeți din desenul ăsta. Poate unii da, poate unii nu, pentru că da, va mai apărea un video cu Minecraft mâine. Deci după cum vedeți aici o luminiță frumoasă și bungoasă. Gata. Așa, aceasta trebuie cu maro. Da. Nu cu gri. Așa. Mai un pic imaginea. Da, cred că n-am desenat bine, dar asta e. E Photoshop, nu? Cred că o să filmez și un joc surpriză, deci să vă așteptați la cei mai buni, dar după ce îmi repar calculatorul, pentru că știți cum se vede Minecraft-ul deja și voi după ce voi mai face unele îmbunătățiri, o să putem juca și Minecraft. Deci What the fuck? Ce-am făcut? Ia stai, să putem poate să retușăm aici. Întrebați ce desenez, nu vă zic. Nu-i secretul meu. Nu-i secretul meu. Așa. Dar totuși vă dau niște indicii. Are o lampă. V-am prezentat-o. Îi e frică de zombie.
Asta nu de zombi, de monștri. Construiește mașinării. Rezolvă puzzle și încearcă să vadă ce cu creierul lui. Și acum, după cum vedeți în imagine, o să apară aici ceva frumos. Amnesia! Da. Amnesia. Da, acum filmez cum se duce pe un coridor frumos și pe un strălău de cap. Da. Cam asta a fost tot. Revin cu a doua parte